Seara bună. Văd că în România se trăiește foarte bine. S-au terminat toate grijile, nu mai sunt probleme. Și în lume, nu numai la noi. S-au terminat cei război pe fâșia Gaza cu Israelul, care cine mai știe un pic de religie, știe ce înseamnă războaiele astea. Acolo la Mormântul Sfânt. Cu Ucraina și Rusia deja ne-am obișnuit. Se moară. Mintea unora. Că au venit, că au mașini scumpe, mă. Au mașini scumpe, au venit alea blonde, înalte, cu picioarele în gât și au vrut să ne iei bărbații. Că știi, bărbații erau așa pe drum, ele nu mai trebuia să întindă mâna. Dar să nu uităm că astea sunt coasta noastră. Și mai trebuie să dea un pas. Putin. Noi am terminat cu toate astea. Deci suntem bine, mulțumiți, toată lumea fericită. Problema cea mai arzătoare, sărăcia lui Columbianu și a lui ăla de la Strehaia. A lui ăla de la Strehaia. Păi, nu de la sărăcie a pornit. Au fost bogați. Ce, columbenii au fost, au avut de la Taso și el l-a tot de la Taso. Dar nu știu, poate cineva să intre să spună, eu nu știu ca Ion Columbeanu să fi fost un mare bogătaș. Nu, a fost în politică pe timpul lui Ceaușescu și ca dacă se spune cineva că pe timpul lui Ceaușescu, care era în politică, nu fura, eu îl scuip în față. Pentru că știu sigur. Și pe timpul lui Ceaușescu erau nepotisme și ce erau prin securitate, prin poliție mai mari, profitau de anumite chestii. Deci, de când în România asta corupția a fost și va fi? Că noi urlăm și că ăla nu-i bun și care va veni după ăla, tot hoții va fi. Și asta se spune că ori sărăcită ăștia. Păi, probabil rotația aia s-a ajuns de unde s-a pornit. Dar eu nu cred. Eu nu cred că Columbeanu e sărac. Și nu cred că nici ăla de la Strehaia nu e sărac. Pentru că cine face bani, nu cred că nu-și ia niște măsuri. Și mai ales când știu că îți pe picior să fie prinși cu ceva sau îți pe picior fac eu un calcul de cât să-i cheltui ca să-mi salvez o casă sau nu știu ce, mai bine pun bani deoparte, iei și Andramaua, și Andramaua mă refer la ea, la izvorani. Așa, să o iei să facă ce vrea cu ea. Ai văzut, o lua și foc. Și banii spus și undeva în străinătate, mă refer la Columbeanu. Aici, la ăștia, e mai simplu, să bagă sub pământ. Și deci nu știu dacă trebuie să... Am văzut, se ceartă lumea pe... Și eu. Intru și eu ca proasta și cu că deșteaptă. Nu sunt pe chestia asta, dar... Pe la Columbeanu nu cunosc, pe încoace cunosc și până la urmă zic, bă, eu de azi nu mai intru. Intru. Eu intru că e ca un drog. Deja am blocat și tot mi-apare sub YouTube. Nu știu cum naiba fac, nu știu. Tot mi-apare. Ca așa, zici că vine micheduță și mi-l bagă, zici, pare ce? Intră acolo și sfădește-te. Ăștia, eu, Columbia, părerea mea. De asta zic, vreau și părerea altcineva. Nu că dacă îmi ziceți, eu o să mă supăr sau o să vă contrazic sau... Nu, pentru că dacă de unii sunt sigur, sigură, nici acolo de vreo 75%, la Columbeanu, așa, bănuiesc vreo 50%, că el o știut că are ce are pe capul lui, o știut că ce are e mai puțin, deci dacă cheltuie mai mult decât dacă își pune niște bani în străinătate și să-i confiște tot, pentru că cam așa fac tot și ăștia cu fabricele și în Italia și peste tot. Dau niște tunuri, niște astea și după aceea Dumnezeu sunt sărac. Ia. Intră în insolvență, în falimente, în ce vor și luați-vă. De unde să-ți dau? Vă duc și eu la pușcărie o lună, an, doi, trei, acolo, cum au făcut toți.
Și eu așa cred. Eu cred că colombianul, când a văzut în ce a intrat, în ce probleme au intrat, și o avut el prin străinătățuri. Nu cred că Ion Colombianul nu a avut, cum a avut toți ăștia de prin Partidul Comunist. Ăștia au avut în străinătate puși bani deoparte. Ceaușescu nu. Ceaușescu nu. El era, credea că o să moară ca președinte, o să-i facă niște coroane enorme, toată țara o să fie în doliu. Ca orice zonă, mă ierte oltenii, cultul personalității ăla. Că mai bine să fii, chiar dacă sărac, dar să fii cunoscut. Înțelegi? În Banat sunt alte chestii. Să fiu bogat să nu mă știe nimeni. Că dacă vă duceți în Banat, sunt atâția oameni bogați. Nu știe chiar nimeni. Nimeni nu știe. Nu ies în evidență, nu sunt nici pe rețelele de socializare. Că ești bogat din tată în fiu. Nu că a fost tata că a furat și eu a devenit bogat. Nu, ăia e așa, cu muncă, pusă cărămidă pe cărămidă. Și ăla nu iese. Pentru că le învăța să aibă și nu-l interesează să știe vecinul. În Ardeal la fel. Mai sunt și prin Moldova. Frații Dedeman, nu? De la Dedeman. Frații ăștia, nu știu cum îi cheamă, care au Dedemanul. Ăștia la fel. Îi vedeți pe rețelele de socializare și-s bogați. Cășuneanu fiu s-a ieșit. Dar el nu a ieșit. Nu a avut el problemele cu legea de a ieși prin presă. Și mulți alții, Și ăștia și-au pus deoparte. Toți au pus deoparte. Și acum, teatru cu căminul de bătrâne al lui Columbeanu, Eu să dea Dumnezeu să aibă pus deoparte așa și să plece cu motivul că se duce la fată, că am înțeles că ultima găselniță ar fi că chinezul îl cheamă în America, bărbatul Monica, și să-l bagă la un azil de lux. Și asta nu o face pentru el, că vezi, Doamne, o face pentru fată, pentru Irinuca. Pentru că ăsta e om cu cap. Deci oameni care judecă. Nu că ai fost umăritată cu ăla și eu nu trebuie să-l văd pe ăla. Nu, e tatăl fetei. Și dacă fata își respectă tata și ține la el, pentru binele fetei, ori chestia asta că o să-l duc într-adevăr în America și o să-l bage la un azil de lux, o casă de asta de riposo, cum se zice și în Italia, unde să trăiască decent și fata să aibă acces la el, ori are el fondurile acolo și se duce și o să aibă și o să stea lângă fată și nici o să zică toată lumea, voi săracul, l-a luat chinezul, l-a dus acolo. Bravo, chinezule! Și așa. Dar de ce a făcut Columbianul? Nu știu dacă plânge cineva. Cum plânge după partea aia mai întunecată. Și m-am luat pentru că astăzi am văzut vloguri de la ei, făceau mișto de Columbianul. Băi, băiatule, păi când ai fost tu ca și Columbianul? Când ai fost în cercurile unde s-a perindat Columbianul și când vreodată? Columbianul a dat la manere și să-i cânte ca să fie cunoscut. Cu ce femeie umbla Columbianul? Păi pui pe Romanița Ivan cu alea de pe la televizor care își ridicau fustele în cap? Când vreodată? Hai să fim serioși. O pui cu soră ta, că se mărită cu soră ta. Mă, eu știi că mi-a plăcut de tine când vrei să te combin cu Vulpița și cu Viorel. Mă refer la ăla de la Strehaia. Da, perfect. Ce dacă erau săraci? Mentalitatea era aia. Tot aia. Înțelegi? Păi, Columbianul de bine, de rău, nu cred că nu și-a pus bani deoparte pentru fată dincolo, că nu există. Așa? Că el a stat aici cum a stat. Că lucrurile astea nu se fac așa ca să bată la ochi. Se fac în timp. În timp. În care să fie compătimit. Săracul ce-o ajuns și uite că noroc de Monica și de fată și chinezul că-l duce acolo. Nu cred. Dar tu, ce copii ți-ai purtat de școală copiii? Le-ai făcut vreun viitor la copii? Au caz, ai alea de nisip care se va dărâma. Ce ai făcut tu ca să poți râde de omul ăla? Sau să poți râde de cineva? Nu știu.
Și ăla și cu ăla și cum zic și eu, în loc să mă preocupe și pe mine războaile. Nu, acum nu-i de râs. Chestia e că mor oameni. Și mor copii nevinovați din strategiile care le fac unii și alții. Pentru că dacă și Putin era deștept, era deștept, Doamne ferește. Nu, era deștept. Era deștept. Putea să bombardeze un sat. Să scoată oamenii, să bombardeze un sat din Rusia, câteva animale acolo, nu oameni, și după aceea să zic, uite voi, ucrainierilor, ce ați făcut. Ca să nu începem războiul, dați-mi rușii din teritoriul ăla care vor să stea cu noi și din banii de armamente, din banii de băgați în armată, făceau orașe, făceau un oraș mare și ducea toți rușii aia acolo la el. Și nu murea nici soldații ruși, nici soldații ucrainieni. Dar în primul rând a lui. El a cheltuit enorm, care vor suporta toți oamenii, tot ruși. Și la asta, nu știu, așa o fi scris, așa a fost. Nu pot să-mi dau seama cum... Fâșia gaza asta e, strategemă. S-a omorât câțiva și păcat că muri copii. Și a făcut cu Hamasul, și a făcut cu chestiile astea, toate... Care eu nu cred că a fost Hamas, nu cred. Cred că a fost la ei. În fine, o fi și aia, nu. Dar putea să facă, deci s-ar putea să fie o strategie și acolo ca să poată răzbuna pe aia. Orice ar fi, în momentul când mor copii și oameni nevinovați, nu-i bine. Nu-i bine. Și alții se îmbogățesc pe urma războiilor. Și pe mine mă interesează de Columbiană și de Alnistrea. Ca mine mai mulți. Până la urmă, poate și asta e un scut ca să nu suferim prea mult. Ne luăm cu cei mai ușor. Nu știu. Nu știu, dacă chiar aș vrea să intre cineva să-mi spună dacă ce gândesc eu de Columbiană o fi adevărat sau e numai gândul meu. Pentru că, băi, eu nu provin dintr-o familie bogată. Oameni normali. Un pic de școală pe acolo. Au avut servicii normale, cinstite pe timpul lui Ceaușescu. După, și eu la fel. Acum la fel. Suntem oameni, nici să ne plângă cineva de milă, dar nici nu ieșim. Suntem cum așa decenți. Dar și noi am strâns ceva pentru zile negre. Și eu, noi am făcut primul rând la copii, ce am pus la copii, pentru că nu sunt de acord, nu sunt, n-am fost și din familie noastră nimeni n-a fost de acord și nu sunt și mor pe aia, de aia după moartea mea. Păi tu te dracu, tu ești mai mare cu 20 de ani ca copilul tău. Și tu dacă te ține Dumnezeu vreo 100 de ani, copilul tău la 80 de ani, ce mai faci? Să pișe pe alea de tale, că oricum să învechesc, face o casă cu 100 de camere care se va dărâma și eu îmi fac casă. Băi, noi am făcut casă la copii. Noi stăm, eu cu bărbatul meu, care vorba e bărbatul meu, ceva în Palermo, stăm într-un apartament cu două camere. Două camere, soggiorno, în fine. 120 de metri pătrați. Ăla, ce a fost mai mic, ne-am oprit noi. Restul am dat la copii. Și acum, când că bărbatul meu fiind într-o anumită meserie care nu ies așa de repede la pensie cum ieșim noi, noi ne oprim ceva din bani, cât să putem să mai plecăm și noi pe undeva, dar nu vă gândiți că mărșițări, pentru că el are un pacemaker la inimă, eu un stand, acum am avut aneurism cerebral, pe aici. Ne mișcăm și noi pe aici când putem și cum ne permite sănătatea și restul lăsă la copii. Pentru că dacă nu, copilul nu l-a ajuns când e tânăr, mă. Când e tânăr copilul atunci, când e de la început, dacă nu faci temelia la casă, cum ajunge la acoperiș?
Și de zic de asta, dacă noi așa, care nu suntem bogați așa, ne-am pus ceva deoparte, dar ăștia, așa de prost să fi fost să nu-și fi făcut un culcuș? Aș vrea să știu și părerea voastră. Eu vă zic noapte bună și o săptămână să aveți plină de împliniri și de bucurii.